Salut lume, eu sunt Loriple de la Head Gaming. Astăzi joc Infestation cu doi prieteni. Salut! Prezentarea, vă rog. Salut, eu sunt Cezar. Eu sunt Ștefan. Nu jucam de mult în jocul o zi. Jocul are și o poveste. Sau ai care joc cu zombie. Anul 2024. Gen Daisy. Daisy în beta mult mai... Bă, nu e beta, frate, nu-i terminat. Căutăm mașini. Dacă te văd tu... Ăla e... Da. Când am început să două la antenă, Niște bandaje, ciocolată. O sticlă de cola și o... și o sticlă, băi. O doză. Și bidon, doză, bă. Doză, cola și baton. Uite, granola la hai. N-am făcut când avem aia. Asta e prima încercare. Noi jucăm pe free, nu suntem, n-am cumpărat jocul deloc. Dar ce? Dacă noi avem... Avem bani, dar... Nu suntem săraci. Dar am vrut să vedem ce fel e, să nu dăm niște bani de aiurea. Hai că eu să sting lanterna și nu vorbesc. Ăla ești tu? Da. Nu, sunt alt player, știi? Eu mă îndrept pe drum ca să mă duc în oraș, că trebuie să mă duc în oraș să iau niște muniție. Ai ceva de băut? Eu nu. Stai dacă am ceva de băut. Eu nu, n-am. Flavius, fii atent. Da. Te bat cu cateala. Sau? Bă. Tigaia, ciurcucă. Dă-și mie tic, dă-mi tigaia, please. Bine, stai să ți-o arunc acum. Uite să o Dar dă-te puțin. Vrei și o cască? Tigaia, dă-ai. Vrei și o cască? Poftim? Ai cască? Nu? Vrei să-ți mai dau una? Hai că-ți dau una de camuflaj. Se pare că sunt aproape de oraș și în oraș se văd... Ești zombie? Am o tigaie. Dau cu Hai acolo să tigaia, fie Healer Ranch. Asta Healer Ranch nu avem ce să găsim. Stai să mă pe hartă, să vedem unde putem să găsim niște iteme. Veniți cu mine în oraș, că orașul de voi e aproape, trebuie să mă duc, trebuie să caut începutul podului. Începutul podului e mai în spate. Și la începutul podului sunt toți zombie. Se vede că nu dădeai. Este oraș. În oraș, în zombie. Bă, da, dar e orașul mare și așa că putem să-l ocolim. Flavius, Da? te-am găsit eu toate itemele astea, să-mi dau seama un pic. Vezi unde e ruta 85? Da? Vezi că e drumul ăla secundar care se înfundă la un moment dat? La Hill Ranch? Nu la Hill Ranch, pe ruta 85. Da. Și te duci încolo, în susul hărții, cum s-ar zice. Aha. Și face drumul ăla secundar, Mountain Crest Da. și Până alți acolo. sfari. Hai acolo, la intersecția aia, că acolo sunt niște iteme. Acolo am stat și cu Cezar.
mai avem. Sau dacă nu așteptăm să respawneze itemele acolo de unde vin eu. Hai acolo, cred că e cel mai bine. Merg eu cu lanterna în față? Da, mergi. Hai. Mergi. Cezar, vii și tu spune. Pe partea asta nu sunt zombalei. Nu-i vezi tu. Sunt chiar pe pod aproape. Și noi ne uităm la un film cu Chuck Norris. Fapt eu mă voi. Știți bancul ăla cu Chuck Norris? Da. Uite Hai, ce să să zic pot eu. să fac. Un singur lucru a făcut Chuck Norris incredibil. S-a născut în casa făcută de el. Sau câte toate poți face? Pe toate. Cine am oprit? Că am avut impresia că am văzut ceva mișcându-se. Nu. Uite o boază. Ma, cam Splinter. Ăla e cam sprintul. Da, acolo e Cezar. Acolo a fost Cezar, dar mă rog. Acolo am fost și eu. Bă, hai să ne dacă nu aveam niște lucruri. Aveam niște mâncare. Aveam piscul. Da, eu spor cu apa, eu Bă, după ce ne întâlnim, mergem în aeroport? sunt mulți zombie. Da, acolo sunt și cele mai multe iteme. Mai întâi Da. sunt zombie. Sunt aceleași tine ca și la baza militară, că e un aeroport militar. Arme, căști, armură. Ce ai găsit? Ai găsit Am arme avut așa, armă senior. Dar și de locul ăsta. Dragi oameni care vă uitați la aceste videoclipuri fără viață socială, glumeam, poate, nu știu. Așa, voi puteți găsi iteme în mașinile de poliție foarte multe. Numai că le-am luat eu pe toate. Ai luat și pe salvare. Ambulanță. Am să aveam un antibiotic. Am avut nevoie de antibiotic. Nu, frate, nu am avut toate, mai era... Parcă mai era o chestie între asta luminoasă. Nu știu. Ai zis cât degeaba. Cam durează cam mult video-ul ăsta. În câte minute îl faci? Nu știu. Hai să lăsăm pe aici. Sau de câte? Da, hai să noi vom sta aici. Poate mai face ceva ok. Acesta fiind primul episod. Poate dau unul, poate dau o țigai în cap. Da, eu vin cu bomboană, cu o cadea. Da. Dă mai multe, deci. Acesta a fost primul episod. Prima încercare din PlayStation. Iar nu că citești Uite-te panoul ăsta. Tactica în cap. Acest canal este interzis copiilor sub 18 ani. Bine, eu am 12, dar mă rog, asta e partea a doua. Acesta a fost primul episod. La revedere. Și dacă nu vă abonați, Bun. dacă nu vă abonați, vin la voi. Și dacă nu am abonat și dați like, îi spune Bobo Spider să ne vedem. Live.